Bună, dragilor! Ce mai faceți? Iată că mi-am făcut timp să filmez în mijlocul naturii. Sunt atât de încântată să fiu aici, chiar dacă iarba aici este foarte înaltă și eu sunt în papuci, ca la țară, ca să zic așa. Nu știu ce e pe aici prin iarbă. Dar este o aventură, o provocare pentru mine să mă plimb în natură, să explorez aceste minunății lângă o pădurice minunată, frumoasă. Ce mai faceți voi? Iată că eu mi-am făcut timp pentru mine și filmez atunci când mă plimb prin natură și mă bâzie o alpine sau de fapt viespe. Ce mai contează? Astăzi vreau să vorbesc așa despre făcutul bagajelor. Cum îți faci tu bagajele când pleci într-o mini călătorie? Ești neliniștit, ești cu gândul la ceea ce ai de făcut, te stresezi ca să pleci cât mai repede și uiți de farmecul lucrurilor care te vor aștepta acolo unde vei ajunge. Eu am conștientizat în ultima vreme că cel mai important este să nu mă stresez în timp ce fac bagajele. Bine, având în vedere că îmi plac călătoriile, pentru mine făcutul bagajelor este o plăcere și mă mobilizez foarte repede. Dar atunci când am mai multe lucruri de făcut, înainte de a pleca, încep să intru puțin câteodată într-un fel de vrie. Dacă mi-ajunge timpul, dacă reușesc să le fac pe toate așa cum vreau. Și acum câteva zile am conștientizat că, de fapt, așa cum știm cu toți, că la teorie cu toții ne pricepem, ar fi timpul să ne pricepem și la practică. Și la practică mi-am dat seama că este foarte important să mă bucur de ceea ce fac, chiar și de acele bagaje. Nu contează dacă mai întârzi, important este să fac ceea ce am de făcut în liniște, să mă bucur chiar și de făcutul bagajelor, să nu mă stresez cu gândul la ce voi face, unde voi ajunge. Așadar, asta este sfatul meu pentru ziua de astăzi. Când vreți să plecați undeva și aveți de făcut bagaje, nu vă mai stresați. Faceți acele bagaje cu bucurie, cu ușurință, cu savurarea fiecărei clipe, pentru că și ele fac parte din viața voastră și a noastră. Cam atât pentru astăzi, mă bucur să filmez din acest colț de natură minunat. Cred că auziți și voi greierii. Și eu îi auz. Este fantastic, este minunat aici. Vă doresc o după-amiază plăcută și să ne vedem cu bine. Vă pup cu drag, Maria. Dacă v-a plăcut filmarea mea, vă rog să dați like. Pentru cei care nu v-ați abonat, vă rog să o faceți și să transmiteți mai departe. Vă pup, o după-amiază plăcută, Maria.